Vă mulțumesc din suflet echipei Dental Carat. Bună ziua! Sunt Voiaș Cecilia, vin din Cluj-Napoca, România. Am 50 de ani și am ales clinica Dental din Turcia, Istanbul, pentru că era un preț foarte convenabil față de România. Am avut de făcut implanturi zigomatice pentru că din cauza paradontozei și a menopauzei am rămas fără masă osoasă în partea din față, deci nu mai aveam nimic decât oasele zigomatice și aveam nevoie de implant zigomatic. Am venit aici, luni dimineața am ajuns, luni seara mi-au făcut operația care a durat 45 de minute, fără anestezie totală, doar cu anestezie locală. A doua zi după operație, la 2 zile după operație, deja am avut dinții în gură. Sunt foarte, foarte mulțumită de echipa care a lucrat, de medici, de Fatima, cu care am colaborat foarte frumos pe Facebook. Ea m-a convins să vin aici și avea perfectă dreptate. M-am simțit extraordinar de bine, e o echipă foarte, foarte profesionistă. Și după cum puteți vedea, am în gură dinți noi, atât partea de sus cât și partea de jos. E extraordinar de frumos. Puteți să veniți cu încredere. Este o clinică foarte, foarte curată și o eleganță deosebită. Vă primește de la aeroport până la hotel, de la hotel la clinică, totul este inclus în prețul dinților, deci în prețul cu care ați stabilit înainte. Vă mulțumesc din suflet echipei Dental Carat. Very good!